Noul telescaun din Părâng a fost inaugurat duminică de ziua Sfântului Andrei. Instalația pe cablu, care a fost realizată pe baza unui împrumut contractat de administrația locală din Petroșani, a fost pusă în funcțiune, dar nu înainte ca aceasta să fie sfințită de un sobor de preot. Nostru, totdeauna, acum și pururea și în veci vecilor. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Binecuvintează, Doamne, această lucrare prin stropirea cu apa sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La inaugurarea noului telescaun din Părâng au participat și reprezentanții firmei Doppelmayr din Austria. Festgäste, meine Damen und Herren. Stimați domnule primar, stimați cetățeni ai comunități. Ich möchte zu Anfang die besten Wünsche der ganzen Firma Doppelmayr und die herzlichsten Gratulationen zu diesem neuen Werk überbringen. Dorim să vă felicităm pentru această investiție făcută, care ați reușit să o îndepliniți cu bine. Das Werk ist vollbracht. Es ist eine neue Anlage, ein neuer Schritt, das Gebiet von Petroșani in ein neues Zeitalter hinauszuführen. Lucrarea s-a terminat cu bine, este un început pentru următoarele lucrări. An dieser Stelle möchte ich Danke sagen. În această clipă doresc să vă mulțumesc. Danke Ihnen für das Vertrauen, das Sie uns gesetzt haben in diesem Auftrag. Vă mulțumim pentru încrederea care ne-ați acordat-o. Aber auch Danke an alle für die ausgezeigte Zusammenarbeit hier bei der Realisierung dieser Anlage. Și vă mulțumim tuturor care ați participat la realizarea acestui proiect. So eine Anlage am Berg geht nur, wenn alle zusammenarbeiten, alle an einem Strick sind. Das haben wir hier gemacht. O instalație se poate face numai dacă toți stau la același plan împreună. Es gab viele Schwierigkeiten, die zu überwinden waren und wir haben es geschafft. Au fost foarte multe probleme, dar la sfârșit am reușit să realizăm ceea ce ne-am propus. Primarul municipiului Petroșani, Tiberiu Iacobriții, ne spune ce înseamnă această investiție pentru turismul din zonă, dar și planurile administrației locale în ceea ce privește turismul din Petroșani. Vorba de telescaunul TS3, el a fost finalizat, așa cum bine a spus, din bugetul local, pentru că stâlpii au fost puși acum 2 ani de zile pe fondurile venite de la guvern, dar nu puteam să lăsăm această investiție în aer și să se degradeze. Atunci am făcut acest efort de a lua acest împrumut și de a finaliza TS3. E o instalație de transport pe cablu modernă, are o capacitate de 1200 de oameni pe oră, ceea ce este foarte mult și sigur completează ceea ce există deja în Părâng, mă refer la telescaunul vechi sau la celelalte instalații de teleschi. Ați făcut un efort pentru a realiza această investiție. Ce se întâmplă cu proiectul mare din Părâng? Proiectul mare merge mai departe, sigur, în funcție și de alocările bugetare de la bugetul de stat, pentru că investiția este foarte mare, bugetul local nu poate susține toată această investiție. Noi am făcut acest efort considerabil de a finaliza telescaunul TS3. Sigur, așteptăm anul viitor să primim resursele necesare și de la guvern. Cu ce continuați? Vom continua cu TS4 în momentul în care vom avea o sentință definitivă din instanță, pentru că avem o problemă cu Rom Silva și sigur cu achiziționarea și punerea în funcțiune a celor 2 pompe de la bazinul de apă din zona Căsuța din Povești, pentru a putea avea zăpadă artificială și pe cele 2 pârtii pe care le deservește TS3. Ce se întâmplă cu vechiul telescaun? Vechiul telescaun funcționează, cu timpul el va fi modernizat. Cu siguranță. Ce se întâmplă cu cei care ajung la stația finală a telescaunului, dar vor să urce mai departe? Vor fi nevoiți să plătească la vechiul telescaun sau merg pe același bilet? Nu, merg pe același bilet pentru că telescaunul vechi cu cel nou este integrat. Un bilet îl deservește pe toate instalațiile. Cum deschidem sezonul în această iarnă? Dacă este zăpadă, după 15 decembrie deschidem sezonul. Deputatul Monica Iacobriții consideră că turismul este o alternativă viabilă la mineritul din Valea Jiului, însă cele 2 activități ar trebui să se deruleze în paralel, fără ca una să o excludă pe cealaltă.
Este un pas înainte spre dezvoltarea Văijiului, un pas înainte spre crearea de noi locuri de muncă, așa cum ne-am dorit cu toții. Cred foarte mult că dezvoltarea turismului ca o alternativă la minerit este șansa ca în Valea Jiului să fie mai locuri de muncă, este o șansă ca în Valea Jiului să vină mult mai mulți turiști, cu, bineînțeles, automat mult mai mulți bani care pot să ajute la dezvoltarea Văijiului. Am spus dintotdeauna, îmi doresc din suflet să continue dezvoltarea mineritului, dar ca o alternativă la minerit, singura șansă a Văijiului în acest moment cred că este dezvoltarea turismului și cred foarte mult că dezvoltarea turismului în toate zonele din Valea Jiului, nu doar aici în Parâng, ci și în Vulcan și în Straja, poate să atragă mult mai mulți turiști și cred de asemenea și la momentul la care acest proiect a demarat, discutasem deja cu federațiile sportive, cu federațiile de bobsanie, Federația de schi biatlon și discutasem că atunci când acest proiect va fi finalizat, putem să gândim și să organizăm în Valea Jiului competiții de nivel european, de ce nu mondial, competiții sportive care pot să atragă turiști nu doar din România, ci și din alte țări europene și nu numai, din întreaga lume. Este momentul la care chiar putem să vorbim de o șansă pentru Valea Jiului și de o șansă ca practic aici să se poată crea acele locuri de muncă pe care ni le dorim pentru a putea să asigurăm un viitor, în primul rând copiilor noștri, că la ei ne gândim atunci când demarăm anumite investiții. Proiectul a fost realizat dintr-un împrumut accesat de primărie. Ați făcut de nenumărate ori lobby la București pentru continuarea investiției din Parâng și alocarea de noi fonduri. Finalizarea acestui telescaun s-a făcut dintr-un împrumut. Trebuie să reamintim tuturor că acest proiect a fost finanțat la început de către Guvernul României și este un proiect care ar trebui finalizat cu bani de la Guvernul României. A fost un parteneriat între Consiliul Local și Guvernul României. O mare parte a proiectului deja a fost finanțat cu bani de la Guvern, pentru că acest telescaun a fost început cu bani de la Guvern și, din păcate, nu a continuat finanțarea acestui proiect. Dacă nu se finaliza, banii deja investiți erau risipiți, era obligatorie finalizarea telescaunului pentru a nu se distruge ceea ce deja fusese realizat. Prin urmare, decizia Consiliului Local este una corectă de a finaliza această investiție, care este un pas înainte spre finalizarea întregului proiect, care este, trebuie să reamintim tuturor, cel mai mare proiect nu doar din România, ci din sud-estul Europei, ca și dimensiune. Vorbim de peste 30 de kilometri de părți de schi, vorbim de mai multe telescaune, vorbim de o telegondolă, vorbim de lucruri pe care le găsim în puține locuri din Europa de Sud-Est. Copiii au fost cei mai încântați de plimbarea cu noul telescaun. Suntem un grup de Parâng care vrem să facem o excursie și am primit ocazia să venim la telescaunul acesta. Spune, pentru ce ai venit astăzi la munte? Pentru inaugurarea noului telescaun. Îți place cum arată? Da, foarte mult. Față de cel vechi, cum este? Puțin diferit, dar e ok. La eveniment au luat parte și băștinașii zonei, adică momârlanii. Cu toții apreciază această investiție. De drag, că-s momârlani de aici, văzând telescaun frumos și mândru. E mândru și pentru noi. Mă duc până acolo, încerc și bine. Da, mi cam frică pe el că mere turbat. Da, pentru a sunt mândru. Am venit aici că astăzi am fost invitat de domnul primari, de la noi, de la Petrășani, că are ceva inaugurare aici și m-a invitat ca să vin aici, am îmbrăcat momârlan așa noi și de-aia am venit. Cum vi se pare noul telescaun? Bine, frumos. Îl l-am știut și am fost, dar asta nu l-am văzut, dar primarul ne-a invitat și de-aia am venit aici, și curios, și așa veneam ca să vedem. Care sunt părerile copiilor după plimbarea cu noul telescaun, ne spun chiar ei. Ai reușit să mergi cu noul telescaun, cum ți se pare? E foarte frumos, e mult mai frumos decât celălalt și mai confortabil. Da, e mai drăguț. E mai rapid? Puțin. Puțin e mai rapid și sunt mai dese, da, scaunele. Spune, cum ți s-a părut călătoria cu noul telescaun? Foarte frumos. Ce ți-a plăcut?
Viteza, e mai rapid. Și buretele de pe scaune. Ține și de cald și ajungi și mai repede la munte. Da. Telescaunul TS3 are punctul de plecare în incinta hotelului Rusu, iar stația de întoarcere în zona unde s-a aflat căsuța din Povești. Tarifele pentru utilizarea telescaunului au fost stabilite de autoritățile locale. Astfel, o călătorie va costa 10 lei pentru adulți și 7 lei pentru copiii sub 12 ani. O călătorie dus-întors îi va costa pe adulți 15 lei, iar pe copii 10 lei. Cei interesați pot face și abonamente. Astfel, o jumătate de zi va costa 40 de lei pentru adulți și 28 de lei pentru copii. Tarifele se aplică începând de astăzi, 1 decembrie, și au inclusă și taxa montană.